De ce sunt importante atelierele de dezvoltare personală pentru copii? Dezvoltarea personală a copiilor este un proces de durată ce presupune dobândirea unor competențe cognitiv-emoționale și sociale în evoluția echilibrată ca adulți. Copiii pot descoperi și învăța cum pot deveni conștienți de anumite resurse pe care le au în interior. Copiii vor deveni conștienți de propriile trăiri, vor reuși să rezolve în mod corect conflictele interioare care sunt caracteristice vârstei și depășirea momentelor dificile apărute în viața lor. Beneficiile esențiale ale acestor ateliere de dezvoltare personală sunt: copiii învață prin joc și joacă, dobândesc curajul de a susține puncte de vedere argumentate, înțeleg rolul regulilor și importanța respectării, abilități de ascultare și comunicare, identificarea și gestionarea emoțiilor, încrederea în sine, devin conștienți de propria persoană, pot descoperi lucruri valoroase despre sine. Toate acestea, dacă sunt dezvoltate și descoperite din copilărie, se vor transforma într-un stil de viață sănătos pentru viitorul adult. Copiii pot face lucruri extraordinare dacă sunt educați frumos și armonios.